Mă, e prima dată când stau în pozițiile astea. E foarte dubioasă. Uite pe aia albă. Salutare, dragi subscriber, bine ați venit la un nou episod Nubia Motovlog. Aici trebuie să facem înainte pe fabrica de glucoză, șoseaua asta care au construit-o recent. Mergem la KFC Băneasa, ne întâlnim cu Messi, ne întâlnim cu Black Helmet și o să mergem la un test ride la Indian Motorcycles. Testăm niște ceapare și chestii de genul. Să vedem și noi cum e. Și motul pe motocicleta Georgianei, astăzi i-a sosit și lui noul ZX14. A făcut update de an. Și până îl ridică, acum vine la Indian cu motocicleta Georgianei. Ia uite-o în față. Gata, am plecat de la KFC și ne îndreptăm spre Indian Motorcycles pe centură să luăm câteva motociclete la test ride. Ne auzim acolo! Gata, acum ajungem și noi la Indian Motorcycles. În toate patru FTR-ul ăsta îmi place cam cel mai mult, o să mă dau cu toate. Salut, Dau? Da. Mă gândeam. Ce? Nu anunț că vin pe la Snagov. Ah. Păi nu știam dacă vin exact, trebuie să facem un test ride la indianurile astea din în față. Ha? Test ride. Ah, mișto. Da, și prima dată nu știam, că ziceam că mergem pe la Băneasa și auzi băieții să venim pe la Snagov pe aici să facem. Tu ce mai faci? Uite, mă uitam la prietena mea. A. Am văzut pe tine și mi-am... Mă gândeam când am văzut că te-ai întors sau așa, mă, m-o fi cunoscut o fi la Orențiu. L-am văzut și pe tata lui Bocus. Mm. Și pe Bocus, nu? Da, că e de aici, din Zdragov. Da, stai că sucă, că era gen o de-aia, mai dă de off-road cu camuflaj de la cheamă pe aia, cu Mariel pe CBR. Gata, iau FTR-ul. Unde-i pula? Gata? Și gata, ne-am suit pe FTR Indian Scout FTR 1200. Cam înghesuit pe el, dar poziția e cât de cât dreaptă. Din păcate, n-avem cine știe ce asfalt pe aici. Hai să ne întoarcem. Suntem pe modul sport. Maxim pe bord 10.000 de rotații. Pe că aici se întorc băieții, eu m-am dus puțin mai în față. Indian Challenger aici.
interesantă jucăria. Dar nu știu, mă simt cam înghesuit. O să postez specificațiile lui. Și prețul, că și prețul contează. Mai mă dau o dată? Hai că mai mă dau o dată. Oho! Prinde ceva, atenție la clutch. Are cuplu ca lumea, V2-ul. Motor de 1200 cm3, cai putere, n-am idee cât o avea. O să analizăm specificațiile. Neutru și cricunde. A, mai spate, așa. Nu-l vedeam. Hai. A? Nu. Te prezintă cu picioarele în față? Nu. Mamă, dar ce ciudat e cu... Așa. E neutru? Unde e neutru? Gata, acum. Aia nu prea mai are benzină. Mamă, ce ciudate cu picioarele în față. Gata? Vine în spate nimic. Indian Scout. Ma, ce ciudat e cu ea. Hai să întorc mai în față. Ok, acesta este Indian Scout-ul. Ce ciudat e cu picioarele în față, prima dată când merg pe un chopper. Cred că chopper e. Hai să întoarcem. Interesantă poziție. Arată și treptele. Deci acesta este scout-ul normal. Da. Mai bună poziția decât pe FTR. Oricum, specificațiile totale, gen capacitate, asta are cam 1150 de centimetri cubi. Cai în jur de 100 din ce am văzut. Ce poziție. Ok, hai să unde întoarcem? Hai să întoarcem în parcare aici mai în față. Ah, ia uite, aici avem unde întoarce mai bine. Hop, hop. Asta e mai nașpa cu lăsatul. Bă, ce scuze că nu e foarte detaliat stride-ul. Dar acum sunt concentrat cu el, că e prima dată când stau în asemenea poziții. You know what I mean. Ia, hai să o accelerăm mai bine. Oh, ce trage. Nice, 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 nice. Să încetinim. Avem camionul în față. Cioparian. Măi, e prima dată când stau în pozițiile astea. Uite pe aia albă. Uite pe Challenger. E acolo? O să iau și pe aia. Asta e micuță, de... Mișto. Halt. Halt. Nu te mai stai tragul meu. Volumul de muzică e la mâna stângă, un butonaș așa acolo. La mâna stângă? Sau mai încet.
Copyright, da. Da. E cel mai important buton după motocicletă, adică a. Acolo e. Haide, hai, bagă. Păi stai că se dă Marius acum, da. Și mă dau eu după aia. La acolo e. Mai încerci mai tare. Nu, să l opresc, să iau. Așa. Nu mergem mai jos? Da. Hai, bă, hai că mă dau și eu cu ăsta mare. Cu ăsta nu. Mamă, câte chile are? A? Care? A, ăla? Indian motorcycle. Picioarele sunt mult în față, să știi, da? Da. Stai așa că vine mașina. Mamă, cât animalul. Că e cu ea, nu e pus, a? Avem și GPS. Mamă, cât animalul. Că l-am băgat în utru. Ok, trebuie să vedem aici cum îl întoarcem. Deci e poziție super pe așa ceva. Gata. Mamă, până îl întoarcem mastodontul ăsta. Bine că e parcarea mai în față. Deci această motocicletă este vreo 30 ceva de mii de euro. Îți iau garsonier în București de bani ăștia. Uita mai animalul. Dar se aude frumos. Bă, și poziția. Acum înțeleg pe cei care merg pe cruzere și pe chopere și chestii, care le place poziția. Foarte, foarte comodă. Și acum să o întoarcem. Op, moare, mă. O mie 900 de centimetri cubi. Deci uita mai animalul. Cred că asta e cea mai puternică motocicletă cu care am mers până acum, ca și cilindre, 1900 de centimetri cubi. Și cea mai grea totodată. N-am idee, o să verific câte kilograme are. Indian Challenger. Gata, unde e cricul asta? Aici? La ușa, acolo, acolo. Hai benzina. Fuel range low. Care? Ăla. Mamă, dar e mare, mă. Mie-mi place. Îți place? Ca și poziție? Ca și poziție. Și în teren. E foarte bun, e și mecher de tot.
are critică bună. Nu-l simți. Da. E ca, exact ca ZR-ul, frate, nu o simți la primul metru. După ce ai plecat primul metru, da. Asta e, că ca să... Nici nu te-ai dat la ea. Nu m-am dat, tare. Mamă, dar mă doare, te doare capul cu aia ca să stai la viteză mică, să o întorci sau asta, să o manevrezi. E injecție, mă, să o curată. Dar ar fi trebuit să aibă marșarie. N-are marșarie. Nu știu, mai degrabă îmi place una de asta mai mică decât Matahala aia. Cam asta a fost tura cu indienii. Indienele. Sper că v-a plăcut episodul și să ne auzim cu bine la alte episoade. Și le-am adus înapoi la baza mamă. Mai multul. Am avut astăzi privilegiul să încercăm câteva motociclete indian. Una dintre ele este acest Indian Scout, care la prima vedere arată foarte bine, dar mai mult de atât se și conduce foarte bine. Eu personal am stat foarte bine în șa. Este o motocicletă care din punctul meu de vedere este foarte bună pentru mediul urban și zonele limitrofe, adică dacă vă duceți la birouri sau știu ce, aveți navete de genul ăsta scurte, e foarte bună, dar asta nu înseamnă că nu face foarte bine și o excursie, o ceva, o drumeție în weekend. Motorul mi s-a părut foarte fâșneț, cutia de viteză la fel, foarte precisă și poziția bună pe el, per total. Este o motocicletă care trebuie alergată puțin, așa, pentru că se simte bine și la viteze, deci putem să mergem și puțin mai repede la viteză de autostradă și, per total, o experiență foarte, foarte bună. Am avut norocul să merg și pe varianta aceasta de Scout, care este un bobber, poate să zicem față de celălalt, este o motocicletă puțin mai custom, puțin mai puține piese, după cum se vede, cu o poziție puțin mai închisă la ghidon și la comenzi. Motorul, cutia, nu pot să zic că sunt diferențe, e cam aceeași treabă, dar datorită poziției la ghidon se simte puțin altfel. La fel, asta mi se pare foarte potrivită, la fel pentru mediul urban și zonele apropiate cu drumeții destul de scurte. Poziția este puțin mai dură pe șa, pentru că este și mai mică și poziția este mai adânată, dar, per total, foarte bună pentru drumeții scurte. Și, bineînțeles, pentru cineva care preferă un custom, varianta Scout. Am încercat și acest FTR de 1200, care prin comparație cu Scout-ul este mult mai puternic. Asta și datorită faptului că are vreo 25 de cai în plus față de Scout-uri. Cutia de viteze e puțin legată altfel și senzația per total și datorită ciclisticii este de destul de multă putere. Este foarte nervoasă dacă tragi de gaz. Acum nu știu ce să zic, este o motocicletă destul de bună pentru cineva dinamic, care nu stă potolit și vrea să meargă mai la limită. Este o combinație între mai multe genuri și, na, veni și testați. Și Nava Amiral, acest Indian Challenger. Nu vă minunați de ce gâfâi puțin așa, pentru că am încercat să-l mișc de loc. Greutatea se simte pe loc când faci manevre, dar în momentul în care ai pus o mișcare, nu se mai simte absolut nimic. Motorul de 119 cubic inch trage foarte bine oricând, în orice treaptă, la orice durație. Și, da, sistemul de muzică se aude. E cea mai scumpă dintre toate și oferă ceva de banii pe care îi cer cei de la India. Dar ar fi interesant de testat și vedeți dacă vă plac genul ăsta de motociclete. Este foarte comodă și merge foarte bine.